ce bun e când mâncați împreună. Doamne, ce bun e. Așa e că e bun. Uite, îți mai dă dragă. Ia. Uite, Dar Dragoș. Maria, tu vrei să-i dai și la Dragoș. Dragoș, noi și A început drumul. te comedie. Ai luat un noroc cât de dulce. Cum îți dau eu la... Ah, așa. Stai, Maria, să facă Dragoș, care în guriță, da? Am mai de la Cât îți faci în Dragoș. Dragoș de emoție acum. Maria, încetut, nu Dragoș toți, nu e toți, concurs. da? Încetut. E cum bagă numai în cape. Nu se arată, știi? Deci la Maria, Dragoș. Stai să-ți ia ea în guriță, nu, numai tu. Dă-i tu atunci. Dă-i la Maria. Ce faci? Na, îmi dai și mie? Devine mai slăbuță și pe tine. Și tu? Dragoș Da. e așa bine. Bravo, Maria. Faci pe indiferentul? Bravo. Nu, încetut, nu tot. Vai, mai îmi dai?